Sfinte prorocule Ioan, înainte mergătorule și botezătorule al lui Hristos, neputincioasă este mintea noastră în a-ți aduce laude după cuviință, ci destul îți este ție lauda Mântuitorului Hristos, lângă al cărui tron mijlocești împreună cu preasfânta Născătoare de Dumnezeu. Pentru aceasta îți mulțumim și cu milință te rugăm. Tinde mâna ta cea îngerească și risipește norul gândurilor rele care ne copleșesc pe noi. Adu pace în inimile, casele și obștile noastre. Împacă-ne cu Dumnezeu și cu aproapele nostru. Spre fapte bune ne îndeamnă și cu boldul pocăinței trezește inimile noastre ca să pricepem prețul mântuirii noastre. Învățătorule al pocăinței, dă-ne darul străpungerii inimii și lacrimi prin care să ne curățim de păcate și sufletele noastre mai albe ca zăpada să le albim. De fără de legi și de cei puternici ai pământului, care strică rânduiala lui Dumnezeu, scapă-ne prin rugăciunile tale. Sfinte Ioane, înainte mergătorule, tu, despre care Scriptura spune, înainte de a te fi zămislit în pântece te-am cunoscut și înainte de a ieși din pântece te-am sfințit și te-am rânduit proroc pentru popoare. Fii cu noi și ne luminează calea în acest veac întunecat și vrășmași cerului, ca prin rugăciunile tale fiind păziți înaintea lui Hristos la judecată, să dobândim partea cea de-a dreapta împreună cu toți casnicii săi. Amin.